După o bine meritată pauză, Orchestra Simfonică Giurgiu deschide seria concertelor pe acest an. Sub bagheta dirijorului și violonistului Daniel Manase, cei 34 de instrumentiști giurgiuveni vor încânta publicul preț de o oră și jumătate cu opere ale marilor compozitori ai lumii precum Mozart, Haydn, Beethoven sau Vivaldi. Este un concert care abordează o creație destul de cunoscută. Întâlnim aici creația compozitorilor Wolfgang Amadeus Mozart, Antonio Vivaldi, Beethoven, Mendelssohn Bartholdy. La pupitul dirijorial se va afla Daniel Manase, este și dirijor și violonist. O să apară și în postura de solist, instrumentist, interpretând anotimpurile de Vivaldi, vara. Evenimentul intitulat sugestiv Mărțișoare Muzicale va avea loc pe data de 16 martie cu începere de la ora 18:30, fiind găzduit de Ateneul Nicolae Bălănescu. Intrarea se va face pe bază de invitație, pentru că dacă ar fi fost pe bază de bilet, cu siguranță sala nu ar fi fost plină. Plus de asta, spune conducerea Centrului Cultural, nu toți giurgiuvenii au banii necesari pentru a putea viziona un astfel de concert contra cost. Efectul ar fi, să zic așa, chiar dezastros. Pe de o parte. Pe de altă parte, dorința a mea, a noastră, a ordonatorului principal de credit, este aceea de a crea acces liber tuturor celor care își doresc, într-adevăr, să petreacă seri în care să găsească această hrană spirituală. Trebuie să recunoaștem acest lucru, pentru că banii e o problemă la multă lume și deocamdată socotim că am îngrădit accesul multor oameni care și-ar dori să vadă. Giurgiuvenii care nu vor să rateze mărțișorul simfonic oferit de orchestra de la Giurgiu trebuie să se grăbească, pentru că deja jumătate dintre invitații au fost distribuite.